Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod de pe canal. Cu voi este Patrick și astăzi o să ne jucăm fără Granny. Pur și simplu ne vom juca fără Granny. Ne vom juca doar cu șobolanii lui Granny din casă. Și da, hai să începem, pentru că nu mai am jucat de foarte mult Granny. Am zis să fac un episod, să mă joc iarăși Granny. Și da, sper să vă placă episodul și hai să vedem. Mi s-a blocat? Nu, dai un. Ok. Și efectiv e fără hârcă. Deci, în ce o să avem în casa ei. Uitați aici biletul. În Granny. Mamă, deja? Ok, o să las. Încă am găsit carnea. Uite și carnea. Nu mă duc la șobolan. Încă nu, te știu. Uite codul. Ok. Codul. Mama, m-a luat un șobolan. Mărlan. Și urât. Mărlan. Ok, hai să vedem dacă e ceva aici. E o din asta. N-am nevoie că nu e Granny. Ok, ceva, o carte doar. Ok, asta e ceva de la mașină. Du-te. Nu știu dacă voi reuși să termin jocul pentru că nu o să stau foarte mult să caut, pentru că da, habar n-am pe unde poate ascunde și asta. Ce ascunsea. Adică cheile și toate astea. Deci uite, e o problemă pentru că în canalul ăsta, pentru că aici se găsesc chestii, știi? Și habar n-am cum, adică mă bag acolo și habar n-am, dar habar n-am cum să mai ies. Și, na, când habar n-ai cum să mai ies și viața este cum... Doamne, a fost băgat ăsta aici. Mișcă-te, așa. Ok. Stai un pic, de la ce e asta? De la asta, nu? De la casa de păpuși. Ok. Deschidem și ușa. Ne ducem. Trebuie să urcăm pe scară. Ne ducem aici. Ok. Luăm chestia asta. Ok. Mergem în curte. Bă, asta e o curte. Da, e o curte. Ia ce curte are Granny. Ia uitați. Curtea lui Granny. Da, și ce canalul lui Granny. Ok, dar eu tot nu înțeleg cum ar trebui să ies din canalul ăla. Asta e. Wow. Prea multe lucruri necăutate. Pe unde ne-am căutat, de fapt? Deci am căutat pe hall, pe living. Am căutat în garaj și la etajele. În garaj și la etajul unde m-am născut eu. Unde m-am renăscut. Asta e de la... asta e benzina. Nu vom evada cu mașina. Vreau să încerc să evadez pe ușă. Hai să facem și cu mașina totuși. Hai să nu ne chinim noi cu mașina.
Uite, avem aici deja ceva. Nu vreau să ne folosească, dar să avem pușca făcută, știi? Dar așa. Deci aparent aici nu e nimica. Nu e nimica, nu plec așa. Da, nu e nimica. Nu e nimica. Băieții n-au fost atât de buni cu noi. Ok, acum haide la etaj. Unde ne-am renăscut, unde ne-a renăscut Granny. Intrăm aici unde ești nebunii mâncarea. Băi, și vom intra aici. Și vom face. What the heck? Ok. Am găsit că am și de ceva? Nu, doar Teddy. Bună, Teddy. Asta e de la car, energie. Bă, joc, mi se pare mie. Sau chiar a devenit mai greu? Adică, nu, pe bune, chiar acum. Nu vi se pare că a devenit un pic prea greu? Adică, pe bune, nu mai găsești nimic înainte. Găseai tot, rapid, frumos, bun, gata. E poate din cauza modului, că nu e Granny. Am uitat să iau carne. Uite, n-am fost în baie. Bucătăria ta, Patrick. Dar și puteam. The heck, se tot mișcă ușile. Am plecat. De șobolan. Nu e șobolan, nu? Ok. Bă, la șobolan trebuie să găsim ceva. Unde îi? Eu am plecat, că dacă nu știu unde e, eu plec. Deci, haideți să ne facem planul. Deci fiți atenți, acolo îți ține bunii șobolanul ei, minunat. Și eu trebuie să-i pun carnea în castron sau ce are el acolo. Și să caut foarte rapid totul până nu se întoarce la. Dacă nu mor. Au. Nu prea mi-a plăcut faza cu mor. Ne facem curaj și hai să mă... N-am auzit ceva ciudat? Nu? Nu? Hai mă, să ne facem curaj, ce pui mei. Hai, pune. Olo, ce păianjen are. Doamne ferește-mă, Granny. Doamne ferește. Gata, am plecat. N-are nica. Eu uite unde stă ascuns. Ia, dar vine după noi. Da, vine pa. Sam, vreau să te închizi. Dar nu mai pot să te închid. Acum să-mi spune și mie cineva unde nu am căutat până la urmă. Da. Unde nu am căutat până la urmă, pentru că da. Mă gândesc un pic unde nu am căutat. Uite, hei, ce mi se întâmplă? Ok, deci cred că nu am căutat pe la... Cred că nu am căutat... Păi jos, nu
că nu are cum. În canal sigur e ceva. Acum atacăm, dar mor. De fapt trebuie să închid episodul. Canal. Ok. Și nu-i nimica. Mi-am luat chiortorul. Și ce se întâmplă? Oh! Oh my gosh! Ok, băieți. Ok, eu chiar nu știam de acest loc și de această chestie ciudată. Adică aici e un dulap, cred. Sau? Bă, mi-a apărat o mână. Ok. Ok, băieți. Ok. Ciudat, da, foarte ciudat. Chiar foarte... Tu șobolanul tău de marlan. Ia uite-te. Ok, eu chiar nu știam de acest loc. Dă-te. Și cred că aici este ceva. Hai să ne uităm prin cărți este. Bă! Mă enervez! Uite mă, am mers acolo. Bă, adu-mi și mie ceva de acolo. Ok, deci habar n-am ce este locul ăsta. Bă, cocorule. Uite, grâne. Bă, e a meu. Bă, mă enervez. Bă, să mi-l dă, mă. Mă, deci asta cred că e a doua casă de păpușa lui Granny. Și cred că aici este încuiată Granny. Nu știu, cred, nu știu, sincer, chiar nu știu unde sau ce s-a... A, nu, Granny cred că a plecat la piață, liniștită și acolo este ceva secret, habar nu. Asta e a doua casă de păpușă, ce e aici? Nu, că dacă era casă de... Mamă, ce m-a speriat carnea asta. În gură de carne. Ok, nu s-a întâmplat nimic. Ok, deci da, pur și simplu mă joc pe modul ăsta și chiar dacă mă joc pe modul ăsta, tu nu găsești ce-mi trebuie. De ce? Hai să-l chem pe frate meu. Nu, că nu-l chem pe frate. Ok. Deci, aparent am căutat peste tot. Spuneți-mi voi, unde, Doamne, nu am căutat? Unde nu am căutat? Ok. Deci, ăsta nu am cum să-l deschid. Ok. Ăsta știe toată lumea că am cum să-l deschid, dar am doar să fac curent sau să repar sau ceva. Deci, nu știu unde poate să fie toate cheile astea posibile și imposibile, băieți. Spuneți-mi și voi, am crezut că se închide. Ce și noi? Portbagajul e închis. Oare n-am eu o
cheie de la car. Ok. Ok, băieți, n-am eu o cheie de la car. Să-mi deschideți. Și am nevoie de ceva ca să pot să deschid asta. Nu știu ce. Uite-l pe șobolan. Așa când mănâncă el, eu m-am plecat în același timp. Ia să vedem unde se duce. Ok, s-a dus aici. Că ușa asta este încuiată, noi nu putem. What the fuck? Să zic că și când se deschide o ușă. Ok, s-a reîntors Granny acasă sau ce? Am cui în casă de păpuși. Deci mai ne trebuie o din asta. Sau mai ne trebuie încă ceva. O din asta și cred că încă ceva. Și aparent tot așa o să deschide ușă și este penibil pentru că Granny nu e acasă. Este că ca să fie jocul creepy trebuie să mai pună ușile astea. Dar nu înțeleg de ce Granny a făcut tunelele. Era să zic tutunul. Ce a făcut tunelele, tunelele. Mai știu să mai vorbesc. He is me die in this house. Is against me. Nu văd, bă. Here is go. And me, Bobby. Ok, aici e ceva poveste de aici. Ceva poveste de-a mea și de ei. De fapt, nu știu că n-am știut. După toată. Bă, dacă n-am găsit nimic, hai să încercăm măcar să facem pușca asta. N-ai avem pe cine să încuiem în sauna. Deci, cred că episodul ăsta va fi prea lung. Bă. Ok. Cred că când trec șobolanii ăștia, hai să facem și pictura lui Granny, dar după ce punem. Știi ceva că e mai aproape. Ok. Să vedem ce tablou are Granny. Bă, de ce tot calc pe toate? Uite și mai am de aia de pus. Și fac un pistol pe nume Drăguț. Dar chestia că nu mai găsesc nimic. Am căutat prin toată casa, nu am mai găsit nimic. Și da. Deci norocul azi nu a ținut deloc cu noi. Deci da. Deci cam da. Bă, nimic, mai găsim nimic, nici măcar ciocanul. Bă, ciocanul nu-l găsim și noi. Ia mă, că în chiuvetă n-am căutat. Uite mă, că facem tabloul lui Granny. Păanghen. Deci eu nu am noroc, frate, nu am noroc deloc. Dă încoace. Nu știu dacă asta e sigur de la mașină, dar cred că... Dar acum dacă e de la mașină, unde pun? Aici? Nu. Aici. Punem aici.
nicăieri nu pun. Deci, da. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați un like, share, subscribe. Voi a fost Patrick și ne revedem data viitoare. Pa, pa!